Cum să scap de obsesia față de cineva? Bună, sunt Tania, sunt psiholog și în clipul de azi vorbim despre o situație în care se găsesc foarte mulți oameni la un moment dat în viață. Ajung să se gândească în mod obsesiv la cineva și le este foarte greu să meargă mai departe cu viața lor. Și am primit de curând un mesaj pe Instagram de la cineva care m-a rugat să vorbesc strict pe tema asta, despre cum să nu mai fim obsedați de cineva de care suntem atrași, dar care, dintr-un motiv sau altul, nu simte aceleași lucruri pentru noi. În primul rând, dacă te afli în situația asta, e absolut normal să simți tristețe, să simți durere, regret, vinovăție, poate chiar și furie sau frustrare. Sunt reacții normale. Până la urmă ți-a păsat de persoana respectivă. Ai fost atras de ea sau chiar ai iubit-o, însă ea nu ți-a răspuns cu aceleași sentimente sau a devenit rece, poate chiar nu-și dorește o relație cu tine. Și în acest caz nu prea ai ce face decât să accepti lucrul ăsta și să încerci să mergi mai departe, căutând pe altcineva mai potrivit pentru tine și pentru nevoile tale. Dar cum să treci peste când ajungi să te gândești obsesiv la acea persoană? Când verifici din 10 în 10 minute telefonul în speranța că poate ți-a scris și în sfârșit se întoarce la tine. Când mergi în locurile pe care el sau ea le frecventa în speranța că îi vei găsi acolo din întâmplare. Și când toate discuțiile cu prietenii tăi sunt despre acea persoană. Deci, cum lași episodul ăsta în trecut și înveți să te concentrezi pe prezent și pe viitor? Și în clipul ăsta îți voi spune 4 strategii pe care le poți pune în aplicare în situația asta și care sper să te ajute să te poți concentra din nou pe tine și pe lucrurile care contează cu adevărat pentru tine. Dar, întâi de toate, hai să vedem de ce devii obsedat de cineva. Oamenii sunt programați să formeze legături de atașament cu ceilalți. Și există o parte veche în creierul nostru care își dorește conexiune, atât fizică cât și psihologică. Și atunci când avem o astfel de conexiune cu altcineva, în corpul nostru se eliberează hormoni care ne fac să fim plini de energie, un pic euforici, uităm de noțiunea timpului și inclusiv de nevoia de a mânca. E ca și cum am fi sub efectul drogurilor. Și acești hormoni, în principal endorfinele și dopamina, ne fac să vrem să ne apropiem mai mult de celălalt, să fim non-stop cu el sau cu ea și astfel dezvoltăm un atașament foarte puternic față de celălalt. Și asta pentru creierul nostru înseamnă siguranță și asigurarea speciei. Dar atunci când cealaltă persoană, din diverse motive, ne respinge, ne simțim abandonați, iar sistemul nostru percepe abandonul drept o amenințare serioasă la viață și la bunăstarea noastră. Și ajungem să fim într-o stare de alertă și să ne comportăm ca și o persoană care este într-un episod de sevraj. Ce facem? Încercăm din răzputeri să obținem obiectul dependenței, iar aici nu e vorba de droguri, e vorba de cealaltă persoană. O căutăm, îi căutăm prezența fizică lângă noi, îi scriem mesaje, o sunăm, o implorăm să se întoarcă la noi, să fie cu noi. Și facem imposibilul doar ca să simțim din nou starea de calm și apropiere pe care am simțit-o la început. John Bowlby, unul dintre experții care au studiat îndeaproape atașamentul și separarea, în special la copii, numește comportamentul ăsta căutarea obiectului pierdut, pentru că și copiii care pierd o jucărie la care au ținut foarte mult încep să o caute cu disperare. Noi căutăm persoana pe care o vedem inconștient ca fiind esențială pentru supraviețuirea noastră. Ok, are sens acum de ce ajungem să facem lucruri disperate atunci când cineva rupe legăturile cu noi. Dar cum să facem să ne păstrăm totuși simțul realității și să mergem mai departe cu viața, chiar dacă nu îl avem pe el sau pe ea alături de noi? Dă-ți voie să simți emoțiile. Și știu că e greu la început, pentru că e un carusel de stări confuze și poate chiar extreme. Fie că e vorba de furie, durere, iubire, gelozie, disperare, pierdere, doliu. E un mix mai ceva ca la petrecerile din București, dar e nevoie să treci prin ele, chiar dacă doare și chiar dacă nu-ți plac. E ca în doliu, când persoana trece prin diferite stări și etape până să ajungă să se împace cu ideea pierderii persoanei dragi și să poată merge mai departe. Același lucru se întâmplă și aici și știu că e mai ușor de spus decât de făcut. Însă dă-ți voie să simți emoțiile alea, să ai stările alea, stai cu ele, vezi ce anume se află în spatele lor.
Fă ceva productiv cu emoțiile tale. Știu că atunci când treci prin astfel de situații nu te gândești decât la cealaltă persoană și ai emoțiile acelea care parcă te copleșesc. Nu-ți vine să faci absolut nimic, decât să plângi, să stai închis în casă, să ai acces se poate de furie, certuri imaginare cu persoana aceea, așa că încearcă totuși să faci emoțiile să lucreze pentru tine și nu împotriva ta. Găsește moduri prin care să le transformi în ceva productiv, care să te ajute să te recuperezi. De exemplu, poate ajuta să scrii despre ceea ce simți, să faci sport, să desenezi, chiar și să vorbești cu un prieten despre asta. Sunt moduri simple care te pot ajuta să procesezi experiența. Nu mai idealiza persoana. De cele mai multe ori, atunci când suntem preocupați cu cineva sau suntem îndrăgostiți de cineva, ajungem să ignorăm defectele sale sau modurile prin care ne-a rănit. Așa că data viitoare când mintea te poartă înapoi spre acea persoană și o pune pe un piedestal, pentru că se întâmplă de multe ori, ia-ți o clipă și gândește-te la următoarea întrebare. Ce semnale de alarmă am ignorat în legătură cu acea persoană, încă de la bun început? Încearcă să fii cât poți de obiectiv și dacă ți-e greu, roagă un prieten să te ajute cu idei. Și crede-mă, va veni cu multe exemple, mai ales dacă ți-a spus de la bun început că nu te potrivești cu persoana aceea. Poate a fost manipulativ, poate ți-a spus clar că nu vrea ceva serios, poate te-a mințit, poate te-a ignorat, ți-a ignorat nevoile. Concentrează-te pe nevoile tale. Și asta e un sfat pe care îl ofer invariabil tuturor celor care îmi spun că trec printr-o despărțire și nu își pot lua mintea de la fostul sau de la fosta prietenă. Și deși pare o sarcină absolut imposibilă, e nevoie pentru început doar de lucruri mici. E nevoie să ajungi din nou la cum erai înainte să intri în cercul ăsta vicios care te ține constant într-o stare de activare. Așa că ce făceai înainte să-l cunoști pe acest om? Ce pasiune aveai la care ai renunțat după ce ați început să vorbiți? Cu ce prieteni ieșeai înainte să intri în dinamica asta? Pentru că mulți oameni renunță să se mai vadă cu prietenii lor după ce ajung într-o relație. Pentru că partenerul sau partenera le satisface nevoia de comunicare și atenție. Asta până se despart. Și apoi constată cu surprindere că prietenii s-au îndepărtat de ei și că sunt de fapt cam singuri. Dacă ai ajuns în situația asta, nu te blama și încearcă să adopți o atitudine activă. Așa că fă o listă cu toate activitățile care îți plăceau înainte să ajungi în etapa asta și ia-le pe rând. Și mai important, fă-le. Rea mersul la sală, scrierile prietenilor, să ieșiți la o poveste, mergi în drumeții, ieși în oraș, reapucă-te de cursurile de dans, reapucă-te de gătit. Dar nu uita, e un proces care durează, așa că nu te aștepta să îți scoți din minte fostul sau fosta prietenă în prima secundă. Dar până la urmă contează lecțiile pe care le-ai învățat în interacțiunea cu persoana respectivă. Și mai important, ce anume alegi să faci de acum cu viața ta. Dacă alegi să îți ocupi timpul gândindu-te la fantezii și scenarii care nu se vor întâmpla probabil niciodată, sau alegi să te concentrezi pe tine, pe nevoile tale, pe oamenii care te susțin și îți vor binele. Sper că acest video ți-a fost de folos, abonează-te la canal ca să vezi tot ce am postat până acum, urmărește-mă și pe TikTok, suntem peste 22.000 de oameni acolo, pe Instagram sau pe Facebook. Ai grijă de tine pe data viitoare!